Salutare și bine te-am găsit la al doilea episod din cariera cu FCSB Steaua. Astăzi, după cum bine vedeți, trebuie să jucăm cu CFR Cluj și mai avem câteva meciuri pe care o să le simulăm pentru a trece și de luna august, sau nu cred. O să jucăm totuși cu CFR Cluj, o să simulăm cu FC Botoșani și simulăm și cu Unirea Slobozia. Iar episodul următor vom juca cu Hermannstad. Vedem. Dar în mare parte episodul acesta vom juca cu CFR Cluj, asta știu sigur. Am primit o ofertă pentru Risto Radunovic de 750.000 de euro, dar nu o să-l dăm, pentru că v-am zis că sezonul acesta o să ne bazăm pe el, mai ales în cupele europene. A venit și băiatul cu talentele, Eugen Moldovan, la 14 ani, arată foarte bine, arată excepțional. Îl semnăm. După care avem Dan Codreanu, și el arată bine. Și restul le zicem papa. Va trebui să întărim. Nu știu dacă am nevoie acum să întăresc. De asta nu știu dacă să cumpăr acum sau în perioada de iarnă. Dar vom vedea după meciul cu CFR, pentru că CFR este, chiar dacă în realitate nu stă așa de bine, chit că acum am început cu Daniel Pancu să urce, dar să meargă mai bine, dar în joc este o echipă bună. Au jucători buni și trebuie să avem mare grijă cu ei, pentru că nu știm ce se poate întâmpla. Toți băieții din Cluj au venit să susțină CFR-ul în lupta cu FCSB, cel mai probabil lupta la titlu în acest an. Și să vedem ce se va întâmpla. FCSB-ul a pornit bine cu o victorie, cu două victorii chiar. CFR-ul speră să câștige. Luis Munteanu, cel mai valoros om al CFR-ului, cu 2 goluri. CFR Cluj, mijloc cu Fică, atacul cu Camara, Munteanu, Cordea, Fică, Keita, Djokovic, Abeit, Ilie, Sinian, Rocea și Micai în poartă. Se pare că CFR Cluj joacă ambițios cu un portar de rezerve, iar echipa FCSB-ului o știți, cu Târnovan în poartă, Pantea, Popescu, Ghezana, Radunovic, Alexandru Șut, Olaru în față cu Popescu, Miculescu și Bârligea atacant. Haideți să vedem ce se va întâmpla. Începe meciul cu CFR, care atacă de la stânga la dreapta, cu Djokovic către Luis Munteanu. Luis Munteanu este oprit de Ghezana. Olaru îl găsește bine pe Octavian Popescu, dar Abeit intervine. Octavian Popescu cu driblingul pasă pentru Olaru. Olaru vine cu șutul, apără Micai. Miculescu centrează bine. Este acolo Abeit, șut, Popescu, gol! Dar este în offside, nu se poate așa ceva. Nu se poate. Miculescu se întoarce, pasează până la Olaru. Olaru îl găsește bine pe Octavian Popescu, apără Micai. Excepțională parada lui Micai. Cordea greșește pasa, iar acum Octavian Popescu pleacă. Pleacă bine pentru Bârligea, șutul lui Bârligea pe lângă poartă. Nu se poate. Bârligea un șut slab al acestuia din voleu, dar dă cu tibia cumva și merge pe lângă poartă. Bine, Keita intră în interior, pasează bine pentru Simao. Simao, Rocea, centrare pentru Djokovic. Iar acum Djokovic se pregătește să bată cornerul
Centrează foarte bine pentru Sinian. Șut excepțional. Fic acum. Și Miculescu rezolvă faza excepțional. Și acum FCSB poate pleca pe un contraatac. Bârligea. Dar se termină repriza. Cele două echipe intră la pauză cu scorul de egalitate. Să vedem cine va aduce repriza a doua. La pauză s-au făcut două schimbări. A intrat Crețu în locul lui Pantea și Toma din cauza faptului că nu aveam underul pe teren. Dar am încercat îl mai las pe Pantea, dar s-a accidentat și nu mai aveam ce face. Crețu acum. Pentru Toma, cei doi intrați, Toma pierde. Luis Munteanu poate să-și pună echipa pe contraatac, dar pierde mingea. Și acum Toma la balon. Pasă bună pentru Olaru. Olaru îl caută bine. Îl caută bine pe Octavian Popescu. Octavian Popescu întoarce. Întoarce Popescu. Șutul lui Bârligea. Gol! Daniel Bârligea! Gol, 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 gol! Deschide scorul la Cluj. Pentru FCSB, înscrie în poarta fostei echipe. Un gol simplu, dar eficient. Asta vom vedea la finalul partidei, dacă a fost eficient sau nu, dar un gol simplu. Al lui Daniel Bârligea. Sau Bârligol, cum era numit sezonul trecut. Moment de posesie pentru cei de la FCSB. Trec mingea dintr-o parte în cealaltă prin pase scurte. Ajunge până la Târnovanu. Însă este cam devreme pentru așa ceva. Ar trebui să pornească spre un nou atac. Să vedem poate acum. Greșește șut pasa. Iar acum Cordea se ferește și pasează către Abeid. Abeid pasează înapoi la Cordea, centrează Cordea. Nu găsește pe nimeni. Iar acum Camara recentrează pentru Keita, dar iese bine Târnovanu și poate pune echipa pe contraatac. Popescu, pasă bună și frumoasă. Bârligea o face de oaie. O bagă în sânge Bârligea. Iar acum Cordea pentru Alin Fică. Keita, Fică. Centrează, dar este... Ce-a încercat Luis Munteanu acolo. Da. Se face o schimbare în formația clujană. Intră Corința, iese Camara. Și două schimbări și în formația bucureșteană. A ieșit șut, a intrat Babal Hasan, care este acum la minge. Și a ieșit Octavian Popescu, intrând Iuri Cisoti. Și în momentele astea CFR Cluj presează și șutul lui Alin Fică. Dar prinde portarul Alexandru până la Risto Radunovici. Găsește bine pe Darius Olaru. Toma pleacă. Olaru pasă perfectă pentru Toma. Toma se întoarce, va centra Toma direct pe portar. Și se termină, sau așa, cel puțin așa ar trebui, dar se termină. FCSB-ul câștigă cu scorul de 1-0 în fața celor de la CFR Cluj. Încă 3 puncte aduse la București. Iar după cum bine am văzut mai devreme, bucureștenii petreceau și se bucurau aceste 3 puncte. Daniel Bârligea, autorul golului și singurul marcator din această seară, este în prim plan. Dăm și un interviu. Hai să vedem, cred cel mai probabil Octavian Popescu, omul meciului. Aoleu, Octavian Popescu, omul meciului. Nu-mi vine să cred, dar da, să zicem, are un asist. N-a jucat o meciul, dar merită. Asta este lista de băieți, de transferuri pe care am făcut-o până acum.
Trebuie să le dau scout și la băieții ăștia. Nu știu dacă voi aduce ceva sau nu. Dar i-am pus Alexandru Mitriță 75. Aoleu. I-am pus aici că cine știe. Vom vedea cel mai probabil în iarnă, când se va redeschide luna aceea de transferuri, dacă vom face transferuri sau nu, pentru că deocamdată echipa se descurcă bine, nu prea am ce să transfer la echipă. Dacă să zic că aș avea nevoie de ceva, nu știu, pentru că în momentul de față nu prea am nevoie de nimic. Asta este echipa: Târnovanu, Radunovic în Ghezana, Graovas, Cercel, șut cu Chiricheș în fața apărării, Al Hasan la mijloc, Politic, Tiam și Cisoti. Să vedem ce vom face. Dar și începe repriza. Cei de la FC Botoșani atacă de la dreapta la stânga. Mai lat cu Hervin Oghenda. Greșește pasa și intervine Tiam excepțional. Babal Hasan până la șut. Șut cu șutul. Apără Anestis. Pleacă bine Babal Hasan. Să vedem dacă va ajunge la minge. Se luptă acolo cu Miron, dar câștigă Miron. Este lovitură de colț. Să vedem, bate Risto Radunovic. Centrează, iese bine Anestesis. Să vedem, ajunge mai lat, ajunge, dar îl are pe Cercel în față, se întoarce și driblează pe Cercel. Scapă acolo și de Radunovic, pasează până la Câmpanu. Câmpanu, pasă bună pentru Friday. Friday pleacă, centrează, dar este Lopez. Într-un final rezolvă șut faza și este egalitate la pauză. Să vedem dacă repriza a doua va putea dezgheța una dintre echipe tabela, pentru că în momentul de față este înghețată. Priza a doua are în plin plan pe cei de la Steaua București. Acum Radunovic. Pasă până la Chiricheș. Chiricheș mai departe pentru Cercel. Cercel. Pasă bună la Cisoti. Cercel. Urcă Cercel. Îl vede bine pe Tiam. Nu este offside. Pasă pentru Babal Hasan. Șutul lui Babal Hasan. Este lovitură de colț. Cercel nu joacă rău deloc. Radunovic încearcă o centrare până la Ghezana. Pasă bună. Politic. Babal Hasan. Găsește bine pe Tiam și este gol. Mamadou Tiam deschide scorul pe arena națională. 1-0 pentru Steaua București. Tiam deschide scorul excepțional din pasa lui Babal Hasan. Dar ce fază frumoasă au steliștii. Și portarul n-are ce să facă. Nu are ce să facă la această fază. Să vedem ce va face Radunovic. Centrează bine până la Tiam, dar prinde portarul Anestesis. Da, grecul portar foarte bun. Șut recuperează Cisoti. Tiam până la Babal Hasan. Miron este acolo și se apără foarte bine. Și ce greșeală lui Ghezana. Să vedem ce va face și faultează. Nu cred că va fi roșu, dar galben sigur va scoate arbitru. Să vedem. Este roșu. Este roșu pentru Ghezana. Și are dreptate, este faul din spate. Și nu se poate, nu se poate. FC Botoșani egalează în minutul 83. După o greșeală fatală acolo a lui Ghezana. Nu se poate. Mitrov. Și va fi greu. Finalul meciului va fi greu.
Da, FCSB-ul face schimbări, dar din păcate tind să cred că nu mai au niciun rost aceste schimbări. Tănase acum până la Toma. Toma pasă în blocaj. Dar este o lovitură liberă. Nu se poate. Nu se poate, nu se poate. Da, se termină meciul cu scorul de 1-1. După o greșeală fatală lui Înghezana, luăm golul egalizator și nu mai avem ce să facem. Schimbările vin târziu, iar echipa noastră pierde 2 puncte, poate importante, poate decisive în finalul campionatului, dar mergem mai departe și să sperăm că următoarele meciuri le vom câștiga. Pantea primește ofertă de la GFR Cluj, dar nu o să-l dăm pe Pantea. Vom simula meciul cu Unirea Slobozia, să vedem ce vor face băieții. Sper că o victorie ar fi excepțională, mai ales că venim după un egal dureros cu cei de la FC Botoșani. Stoian aș vrea să fie pe bancă și Malcolm Ejuma. Da, l-am băgat și pe Tănase, dar nu n-a făcut cine știe ce. Bine, nici n-a avut timp, dar na. Simulăm meciul cu cei de la Unirea Slobozia și câștigăm cu 4-2. Golurile au fost înscrise de Miculescu, Deaconu pentru ei, Octavian Popescu, golul de 2-1. Toma egalează minutul 70, Bârligea dă al 3-lea gol, iar Șut închide tabela cu golul de 4-2. Da, cam acesta a fost și episodul nostru. Sper că v-a plăcut. Episodul următor vom juca cu Oțelul Galați, vom simula cu Hermannstad și vom juca derbiul cu Dinamo. Nu vom simula cu cele două și vom juca derbiul cu FC Dinamo București. Iar după ne așteaptă un meci în UEFA Europa League cu Fenerbahce. Un meci mare. Acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe, un comentariu m-ar ajuta foarte mult. Până data viitoare, eu am fost Mateo, v-am lăsat. Pa, pa!